Lucrările ședinței ordinare din data de 24 noiembrie 2016. O să vă demonstreze, de fapt, cine își bate joc de dumneavoastră. Din punctul meu de vedere, astăzi ne aflăm în situația în care nu avem o hotărâre de Consiliu care să existe legalmente și care să certifice înființarea gimnáziului așa cum prevede și legea. Azt gondolom, hogy nagyon fontos lenne, hogy Marosvásárhely történetét, hagyományait ismerve büszkék legyünk elődeinkre, akik fennhangon hirdették a vallásszabadságot és a felekezetek közötti egyenlőséget, és mindig élen jártak abban, hogy elfogadták a másik félnek az értékeit. Az épület létezik. A jogászok vizsgálata alapján az iskola jogszerűen működik, és jelenleg is jogszerűen működik, az eddig kiadott oklevelek érvényesek. Ez az iskola teljes mértékben létezik, és még senki nem mondta azt, hogy nem létezik. Sunt îngrijorat de abordarea stimaților părinți care vorbesc despre o școală inexistentă și az önök érdekében, Marosvásárhely érdekében és Románia érdekében. Și ca o cutumă în acest Consiliu, domnul Peti. De-a lungul vremii a adoptat foarte multe hotărâri, unele au fost contestate, cele care au fost contestate au trecut orice probă a instanțelor competente, altele au căzut și au fost anulate sau revocate parțial sau integral. Eu vă transmit cu toată responsabilitatea să fiți cât se poate de liniștiți și calm. În disperarea delatorilor, a reclamagilor și a derbedeilor. Să facă investigații, să facă nu știu ce filmări cu drone și alte chestii, pentru că este un stat care permite, unul dintre dumneavoastră, care își permite și neobrăzarea și pe care o acceptați. Ca la ora actuală să înregistreze ședințe de Consiliu, dar acum să acceptați într-un mod josnic, provocator, ordinar, în care cineva să maculeze, și aveți experiența de câteva luni, a unor derbedei care asta înțeleg. Și vă rog, nu transformați ședința în loc de dezbatere publică pentru cei care, într-adevăr, vreți ședințe de Consiliu în care dezbaterea se conteze, în care lucrurile în interesul cetățeanului să fie prioritare. Așa este, de o perioadă de timp nociv la mediocrității, nu să fiți în slujba nici unei instituții. Sigur, partidele sunt în rolul lor și deocamdată este o hotărâre a Consiliului Local în care dumneavoastră hotărâți ce să dă prese, ce să comunică, nu povești cu ședințe publice. Dar ședințele de Consiliul Local chiar sunt publice. Că vrea domnul primar, că nu. Știți, în copilăria mea existau niște copii care dădeau cu piatra și fugeau. Cam așa a făcut și acum domnul primar. Probabil trebuie să ne obișnuim că tehnologia a luat-o înaintea mentalității oricui. Toată lumea clar? Atât e grija dumneavoastră pentru acest oraș și pentru patrimoniul orașului. Momentan s-a acumulat o sumă de peste 8 milioane de lei care s-ar putea să trebuiască să o recuperăm și dumneavoastră nu vreți să o recuperăm. Nu vreți să alegeți nici viceprimar, nu vreți nici să supuneți adoptării proiectul de hotărâre pentru constituire ca parte civilă în al doilea dosar penal. Toată lumea clar? Deci v-aș ruga foarte mult să avem o abordare constructivă, să trecem de retorică, de campanie electorală și să... Reabilitarea podului peste râul Mureș, care merge în Unirii. Propunerea noastră este ca, conform avizului tehnic, pista de bicicletă să se facă din marcaj pe calțadă. Acest pod să fie ulterior luminat arhitectural, să se prevadă ca parapeții să fie multicolori. Fac o combinație de culori ale acestor parapeți sau chiar niște desene, asta rămâne stabilit ulterior. Domnul considerat primar. Reparăm podul, urmând ca după aceea să facem pista de biciclete pe pod. Toată lumea clar? Dar nu suntem de acord să votăm în bloc, deci pe capitole. Există amendamente care nu se contrazic unul pe celălalt. Da, pentru că sunt capitole cu care votăm nu și sunt capitole cu care votăm da. Deci dorim să votăm pe capitole.
Trebuie să supun la vot. Deci, încă o dată, nu v-ați ținut cuvântul, domnul Papu. Am stabilit întotdeauna de comun acord că vom vota pe capitol. Cât mai clar ca să se achiziționeze aceste lucruri în cip de urgență acolo. De acord. Păi și atunci de ce mă certați? Păi nu, dar n-am înțeles rațiunea. Domnul Papuc, vă rog să votăm pe capitole. Deci vreau să votăm pe capitole, pentru că noi, cel puțin de la POL, vrem să votăm un lucru și altul nu vrem să-l votăm. Ne punem să votăm bani pentru ASEA și BC Mureș la bloc și după aceea să spuneți că dacă am votat împotriva rectificării bugetare, am votat și împotriva școlilor. Dacă n-ați făcut înțelegeri, atunci haideți să o luăm pe capitole ca și data trecută, frumos. Pentru că, de exemplu, aici este și ASEA, și BC Mureș și banii. Și vreți să-i pune toți la un loc așa, și cu școli, și să treacă frumos. Știți la ce mă refer? Nu. Toată lumea clar? Păi ce pot să fac decât să supun la varianta 3 amendată? Dar am făcut amendamente în comisie și nu au fost incluse în acest buget. Vedem aici, amendamentul meu nu. Practic, rampa de gunoi a rămas și se acordă o nouă subvenție din bani publici Salubriservului. În bloc, la vot, repede, dăm bani și la școli, dar să treacă banii pentru ASEA și BC Mureș. E mânăreală pe față. Toată lumea clar? Ne comportăm ca un grup infracțional organizat sau ce? Dacă nu v-ați înțeles pe sub masă, haideți în loc să discutăm asta. Eu supun la vot întreagă hotărâre, cine e pentru, da, cine nu. Susțin să votăm pe capitol. Practic, dumneavoastră urmăriți un singur lucru, ca pentru banii, pe lângă banii alocați pentru școli, servicii și sociale și alte scopuri, să treacă pe nevăzute într-un singur bloc 11,2 milioane de lei din banii plătitorilor de taxe și impozite pentru cele 4 cluburi sportive. Restul sunt basme, domnilor. Să se supună separat la vot și finanțarea cluburilor. Pun la vot întreg materialul. Toată lumea clar? Acea sumă de Vă atrag atenția că amendamentul Comisiei Educației cu 0 lei la concertele de ziua îndrăgostiților, 8 martie și sărbătoarea Mărțului, nu se regăsește în amendamente. Hotărârea tot acolo. Toată lumea clar? Doresc să aduc la cunoștința colegilor consilieri că această hotărâre o voi ataca, voi depune plângere prealabilă, așa că să vă pregătiți că s-ar putea să aveți niște probleme de legalitate. Mă, e penal, mă! Fújjatok el a föld alá, azt mondtam. Nekem ezt mondta volna Márk-Krisztián, hogy ő éppen vissza a diplomámat fejbe ütő, baszki. A Facebookon többet nekem ne írja több beidézést, mert én azt a picsát, hogy úgy mondjam neked, én azt megkértem, hogy ha valami baja van, Márk-Krisztián ősül megcsinál gyereket, azzal foglalkozzon, és utána nagyon. E la îndemâna unor persoane care să se joace cu postările cum vor și cum nu vor.